Bună și bine ați revenit la un nou videoclip pe acest canal. Asta e la plimbare cu câinii. Cu câinele meu, Tobica, cu Puiuț și cu Alma, că ți-au unei vecine. Și oprim și pe ea, pentru că toți avem voie și așa. Haideți! Hai înapoi, Tobica, hai! Haide! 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 Hai! Tobi trage foarte tare în lesă, că l-am învățat. Haide! Alma! Alma! Alma este husky. Are un an. Ce frumoasă ale mele! Tobi cred că are niște... Da, are niște... de-astea la lăbuță. Hai! Și Alma tot... Asta spunea, Tobi să se ia asta de la lăbuțe. Nu ca ceva. Are ceva ascuțit. Gata? Gata toate? Gata, așa asta? Uitați, de astea avea. Nu știu exact cum se numea, dar așa. Haide. Puiuț! A rămas acolo. Alma! Almi, ce faci? Haide! Și am mers cu Tobică. Deja v-am zis că asta husky scapă mereu din curte. Și o plim și pe ea, că tot vine cu mine și cu Tobi, o plim și pe ea. Aici sunt câinii unui coleg, Sasha și Negru. Da, Puiuț e șchiop, dacă observați. Și mergem. Acum am venit și eu de la școală și am venit să-l plimb pe Tobi. Și că tot a venit și cățeaua asta husky. Alma! Am venit să plimbăm și pe ea, o dată cu Tobi. Că ea stă la poartă. Hei, nu! Nu-i voie! Puiuț, nu-i voie! Uitați cum se bat. Bine, ei se joacă. Da, se joacă mai violent. Tobi vrea și el. Puiuț! Nu cred că este bine să filmez așa ceva și să postez, dar asta e. Ieși! Lasă! Aici cum se joacă. Ei se joacă, să știți. Nu-l bag și pe Tobi, că nu mai scot de acolo. Uitați-i. Și trebuie să joc. Hai! Vine așa mașină și trebuie să mergem pe margine. Ieși! Nu! Cam se joacă acum, dar nu prea se mai joacă ei. Hai, Tobi! Hai, Alma! Hai, Puiuț! Deci, e foarte... Acum se vede claritatea mai nașpa pentru că am patul ăsta. Ce găsit, puiule? Și... Da, e frig afară și nu pot să țin bateria. Uitați-mi cum husky acolo. Hai și le revin când ajung. Mai este o cățea husky în cartier, tot Alma o cheamă. Deci, uitați-o. Hai să mergem la ea. Hai, Tobi, hai. Alma! Nu e Alma, e husky-uța. Ce zici pe Negru? Husky-uța! Husky-uța e o cățea care am mai filmat-o eu. Husky-uța! Le Negru. Și husky-uța fuge, uitați, vedeți? E prin primele mele videoclipuri, să uitați. Trebuie, hai, joacă-te cu Negru. Trebuie, joacă-te cu Negru, haide. Hai, jucați-vă, mama, haide. Haide. Da, deci o să închei acest filmuleț aici, pentru că am 2% și e foarte frig. Deci da, să aici cu husky-uța, Negru, Puiuț, Tobi și Sasha. Acolo e Mira, uite cătărușa altul și Alma. Nu mai, ce faceți mai aici? Hei, da, deci, pa!